Lovitură de teatru în dosarul Schengen, după ce europarlamentarul PMP Eugen Tomac a pierdut procesul Schengen la Tribunalul Uniunii Europene. Acesta a anunțat că va face recurs la Curtea de Justiție a Uniunii Europene. Decizia luată de Tribunalul de la Luxemburg a fost catalogată drept vădit inadmisibilă de către Eugen Tomac. Acesta motivează că judecătorii n-au abordat problema într-un mod complex și detaliat. Mai multe despre acest subiect ne spune chiar domnia sa, europarlamentarul Eugen Tomac, într-o legătură telefonică directă. Domnule Tomac, vă rog să ne lămuriți. Bună ziua! Bună ziua! Spuneți-ne opinia, reacția dumneavoastră față de acest subiect. Eu, din prima clipă în care am acționat la Curtea de Justiție a Uniunii Europene împotriva Consiliului, am subliniat că, deși tratatul de funcționare al Uniunii Europene îmi permite să fac acest lucru, totuși calitatea pe care o am este cea de reclamant neprivilegiat. Reclamant privilegiat în această speță este Guvernul României, Comisia Europeană și Parlamentul European. Însă, Tribunalul Uniunii Europene nu mi-a respins această acțiune doar spunând că nu am calitate pentru a ataca această decizie nedreaptă a Austriei împotriva României din 8 decembrie anul trecut, ci a judecat pe fond aspecte ce țin de chestiunile invocate în acțiunea intentată. Tribunalul Uniunii Europene este prima instanță de la Curtea de Justiție a Uniunii Europene. Și având în vedere că s-a pronunțat pe fond pe chestiuni extrem de importante, precum faptul că loialitatea față de tratat o poate ataca la Curtea de Justiție a Uniunii Europene doar un stat membru, ceea ce înseamnă că, începând cu această decizie, României se oferă șansa directă Guvernului României de a ataca la Curtea de Justiție a Uniunii Europene direct statul austriac, tocmai pentru că nu respectă tratatul Uniunii Europene și tratatul de funcționare. Asta pe de o parte. Pe de altă parte, evident că există o premieră, pentru că niciunde în jurisprudența Uniunii Europene până acum n-am avut o asemenea decizie din care se rezulte că orice stat membru, oricând, poate neglija prevederile din tratat, opunându-se unei decizii care vizează funcționarea Uniunii Europene. Mai reiterând și rezumând această decizie, rezultă că oricând, orice ministru în orice Consiliu al Uniunii Europene sau președintele României în Consiliul European se poate ridica de la masă, bloca activitatea Uniunii Europene fără să justifice decizia, ceea ce este evident o chestiune extrem de gravă și de aceea avem temei puternic pentru a face recurs la Curtea de Justiție a Uniunii Europene, la instanța superioară pentru a reclama această decizie.